Care să fie viu, să nu creștească mai tu singur, ești fără de păcat dreptatea ta,
este dreptate în via și cuvântul tău este adevărul, că tu ești învierea și viața și odihna. Sufletelor adormiților, robilor, deci s-au pomenit Hristos, Dumnezeul nostru, și ție mărire înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, Cel ce stăpânești peste cei morți și peste cei vii, care dai hrană și frămânzi, ne cântează prin noastre acestea, ce s-a pus într-o pomenire a iertarea păcatelor, adormiților robilor Dumnezeu, cel ce s-au pomenit acum. Că Tu ești Cel ce sfințești și binecuvântezi toate câte sunt și ție mărire înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Părinte binecuvintează. Cel ce a înviat din morți, Hristos adevărat, Dumnezeul nostru, pe nerugăciune preacurată Maicii sale, ale Sfinților, măriților și întru tot lăudaților apostolii, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorul Hristosului noștri, ales pentru și dreptul nostru în viața a patra zi din morți, și de tuturor Sfinților, sufletele adormiților robilor să-i pomeniți astăzi, cei mutați la noi în corturi să-i așeze, în sula vreau odinească și cu desei numere, iar pe noi să ne miluiască și să ne mântuiască ca un bun și de oameni iubitor. Dormire veșnică, o tine de Doamne, sufletele adormiților robilor să-i pomeniți astăzi, și le fădăm veșnică pomenire. În veci pomenirea lor, în veci pomenirea lor, în veci pomenirea lor. Pentru rugăciunea Sfinților Părinților noștri, Doamne, Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. În Biserica Ortodoxă, cultul pomenirii morților este extrem de dezvoltat. Pentru că noi, românii, ne aducem aminte de cei din familia noastră care au plecat din viața aceasta pentru totdeauna. Le cinstim memoria și dacă mergeți într-un cimitir, o să vedeți că, în general, toate mormintele sunt aranjate, sunt curățate, pentru că avem grijă de morții noștri, nu numai prin rugăciune, ci și prin tot ceea ce facem pentru locul în care ei își dorm viața de veci. Cine își uită trecutul n-are viitor și trecutul sunt părinții noștri, sunt morții noștri. Tocmai de aceea și noi astăzi am făcut pomenirea de obștea morților, așa cum se face doar de câteva ori în cursul anului. Adică acum, înainte de începutul postului mare, înainte de Rusalii și în toamnă, când sunt moșii de toamnă. Dumnezeu să primească rugăciunile noastre, pe ei Dumnezeu să îi ierte și să-i așeze în locașul dreptilor. Amin. Amin. Puneți-mă, ați venit azi cu drag la biserică. Ce sărbătoare e astăzi? Pomenirea soțului de 6 luni. Dumnezeu să ierte. Astăzi e sărbătoarea moșii de iarnă, dar iertați-mă, eu am venit pentru pomenirea soțului. Da, am înțeles. Mulțumesc frumos. Să rămână. Spuneți-mi, ce ați adus astăzi la biserică? Pentru bunicii mei, facem să plâng acum, pentru tatăl meu, pentru toate rudele, mici lucruri care să le dăm de pomană, pentru memoria lor. Mulțumesc, Dumnezeu să primească. Să rămână. Ce ați adus la biserică astăzi? Sărbătorim morții noștri, numai puțin. Da, da.
Dar ce frumos le-ați făcut. Cât ați lucrat la coliba asta frumoasă? Le-am făcut așa ca să le pot împărți mai ușor. Spuneți-mi ce sărbătoare e asta, atâta lume la biserică, niciodată n-a fost. Pomenirea morților, morșii de primăvară, acum înainte de începutul postul Paștelui. Și întotdeauna înainte de fiecare de post se face pomenirea lor, ne gândim și la cei plecați dintre noi. Și Dumnezeu să ierte, să-i odihnească în pace, să le facă parte de rugăciunile noastre. Dumnezeu să-i privească. Să rămână. Ce ați adus la biserică astăzi? Ce am adus la biserică? Da. Pe toate am adus. Pe toate. Pentru? Pentru morți. Pomenirea morților. Da. Pomenirea morților. Da. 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 Spuneți-mi, văd că se păstrează tradiția, parcă niciodată n-a fost așa multă lume ca astăzi. De obicei, când sunt moșii de vară, de toamnă, de iarnă, de obicei atunci ai lume multă, sau la Paște. Dar așa mult ca astăzi n-am văzut niciodată. Ba da, ba da. Au mai fost? Ba da, au fost. Eu mi-am dus un scaunel mic, că nu mă simt prea bine și nici n-am avut unde să-l pun. Deci oamenii își păstrează tradiția. Da, își păstrează, e foarte bine și până își păstrează tradiția. Dumnezeu să le primească. Dumnezeu să ierte și să primească tot ce a dat fiecare. Părinte, biserica a fost plină, parcă niciodată nu au fost așa mulți la pomenirea. Da, în general, noi la biserică vine destulă lume, pentru că și cartierul este, mă rog, mare și lumea s-a obișnuit ca să vină aici la biserică de atâția ani de zile. E firesc că la pomenirea morților se vine foarte multă lume și mai ales această pomenire de obștea morților, pentru că așa vine în fiecare sâmbătă, pentru a face parastasele pentru 6 săptămâni, 6 luni, un an și așa mai departe. Și zic, este firesc pentru că în poporul român există această dorință de a ne aminti de cei care au plecat din viața aceasta. Vedeți că noi avem și o zi a eroilor, avem un cult al eroilor și atunci e firesc să avem un cult al morților noștri, din familiile noastre. Am spus-o de foarte multe ori, că cine își uită trecutul, ori n-are viitor, ori e posibil să repete greșelile pe care le-a făcut în trecut. Ori trecutul nostru sunt părinții noștri. Dacă de ei nu ne amintim măcar de câteva ori în an, așa cum se cuvine, însemnează că nu suntem deloc credincioși. Tocmai de aceea, astăzi au fost oameni la biserică care au adus o colibă, au adus un colac, pe care le-au luat, le vor împărți celor care sunt în nevoi, celor care sunt la ușa bisericii pe afară sau la ei pe scară fiecare, vor ști ce să facă cu pomana pe care au adus-o. Pentru că pomana în sine nu însemnează neapărat extrem, extrem de multă mâncare. Din punctul meu de vedere, și dacă știi să dai un sfat bun cuiva care are nevoie, ți-ai făcut o pomană. Faptul că ne amintim însă de morții noștri este ceea ce este cel mai important. Ce urmează? Intrăm în postul mare. Da, în data de 2. Intrăm în postul mare, pentru că acum este duminica lăsatului sec de brânză. Până acum s-au mâncat, cum zic bănățenii, cotoroajele, s-au mâncat până acum răciturile, cum zice așa, domnește, pentru că intrăm în acea săptămână de pregătire a postului mare, săptămână care se încheie duminică în 1, pentru că luni în 2 începe postul cel mare al Paștilor, care ține până în ziua de înviere. Este o perioadă extrem de importantă, perioadă în care oamenii se pregătesc prin spovedanie, prin împărtășanie, bineînțeles, după ce au postit și au încercat să fie tot mai aproape de Dumnezeu. Deci eu zic că un ziul se pentru fie.
Vă-ți dedicați, am ajuns în cărat și a văzut bucă, la nici nu știu cărat. Nu mai dă să duc! Hai, domnule, ne-mi poate să-mi